Un antrenament rapid de full body. I'm just expecting a tarantula. Dar arată ca și cum toate ar fi închise. Am reușit în cele din urmă să găsesc rape. Zici că sunt la nebuni. Ce m-a făcut să vin aici? A nu gândi nu înseamnă a nu avea gânduri. O experiență extraordinar de grea. Doamne, îmi venea să-i arupă toți. Au trecut 2 săptămâni de când am scooterul și azi a venit ziua în care trebuie să-l duc înapoi. Și acum că am lăsat scooterul și a început mersul, trebuie să aștept aici pe sensul ăsta să văd o dubă din aia roșie, să o opresc și să văd dacă merge la templu, pentru că mă duc la templul Wat Prata 200. Am găsit și am oprit prima mașină în moșulică. Și după aia cu ultima răsuflare îmi zice 600 de bucks. Zic, bă, stai mă cu minte cu 600 de bucks ai tăi, dar ce facem aici? Unde mă duci? Ia, mai vin încă 2 acum. Hai să vedem. Să mergem până la asta, să vedem ce zice. Hello, to the temple? How much? Temple 200. Wow. Okay, ba. Pa. 300 baht. Ok. Okay, 300 baht. 300, așa da? 300, da. Cu 300 ne înțelegem. 600 niciun caz. Și ajungem din nou la templu, la scări, de data asta cu 15-20 de kg în plus. Doar am coborât scările astea și deja e mult mai liniște. Centrul de meditație e puțin mai ascuns față de templul principal, special ca să fie liniște. Mi-am primit programul și mă îndrept către cazarea mea. Faza e că am mers pe aici până în jur și toți trebuie să fim îmbrăcați în alb. Zici că sunt la nebuni. Toți sunt îmbrăcați la fel pe aici până în jur, exact ca mine în alb. Atât ai voie să porți. Când am ajuns, erau oameni care meditau în afară, în natură, și arată efectiv totul, zici că am ajuns la nebunii. Îmbrăcați în alb, camera e cum e, toți stau prin curte și se uită așa pierduți. Așa arată din exterior, bineînțeles. Știu că nu se uită pierduți și așa mai departe, dar în fine. Vipassana este o practică de meditație. Ăsta este un retreat la care m-am înscris pentru 2 săptămâni, care constă în meditații zilnice, un program strict pe care mi l-a dat aici. Prima zi trebuie să mă duc să se facă o demonstrație de meditație ca să înțeleg ce și cum. Apoi o să am ceremonia de deschidere, apoi chanting, meditație și la 9 se încheie ziua. După, restul zilelor, o zi normală, începe la ora 5 dimineața și se termină la 9 seara. Ai 2 mese pe zi, la 7 dimineața și la 11. Ai un Dhamma Talk, un discurs ținut de călugări, la 5:30 dimineața. Mai e la ora 11:30
câteva minute, în 10 minute de persoană în care vorbești cu un călugăr, cu un profesor, căruia să-i explici cum decurge practica ta. Apoi mai avem chanting la ora 6 seara și în rest, în afară de toate astea, meditație. Toată ziua doar meditație. Acest program are dedesubt aici și regulile. Nu ai voie să practici nimic altceva în afară de meditație, cum ar fi tai chi, yoga, aerobics, nimic de genul ăsta. Nu ai voie să fumezi sau să bei. Nu ai voie să mănânci mâncare solidă după ora 12, după prânz. Nu ai voie să vorbești cu alți meditatori decât dacă este o urgență sau este absolut necesar. Nu ai voie să scrii, să citești, să asculți muzică, să folosești telefonul, internetul și așa mai departe. Nu ai voie să îți îndrepți picioarele către imagini cu Buddha, călugări sau alte persoane. Dacă un călugăr stă, și tu trebuie să stai. Dacă el stă jos, și tu trebuie să stai jos. Nu ai voie să stai în picioare. Ce m-a făcut să vin aici? În ultima perioadă am dat de o fugă foarte, foarte puternică de mine, de interiorul meu. Tot ceea ce făceam și nu era în concordanță cu ceea ce aș fi vrut să fac și ceea ce simțeam că vreau să fac și trebuie să fac și așa mai departe, judecam după. Am avut urcușuri, coborâșuri în toată relația asta cu mine. Am făcut foarte, foarte multe progrese în ultimul timp, dar acum simt că e și motivul principal pentru care m-am înscris la această meditație timp de 2 săptămâni. Simt că sunt undeva fix la limita de a dizolva ego-ul complet. Toată perioada asta de 2 săptămâni înainte să ajung aici a fost destul de ok. Am reușit chiar surprinzător de bine să nu mă gândesc foarte mult la retreat, la meditație, să nu îmi fac așteptări, să nu-mi fac filme, să nu nimic de genul ăsta. Și chiar am putut să mă detașez foarte, foarte bine. În schimb de ieri până acum, inclusiv acum, mi-e foarte, foarte frică. E ciudat că nu e nimic, efectiv nu e nimic străin, gen. E doar drumul tău către tine, către interiorul tău. Și mi-am dat seama că mi-e frică să mă duc în interior. Wow! Cel mai probabil o să ne vedem după asta 2 săptămâni cu un alt video în care o să explic cum a fost experiența și ce s-a întâmplat și așa mai departe. Ce să zic acum? Urați-mi baftă. Oricum când vedeți voi asta, eu deja am trecut prin ea, dar Doamne ajută. Și aici am zis să vă trec prin cum arăta o zi de dimineață de când te trezeai, respectiv la 5 fără 10, până seara la ora 9. Bineînțeles că pentru o trezire cum trebuie și un extra de energie de care aveam nevoie, începeam ziua cu un duș rece. Găsiți link către ghidul meu în descriere. Și după ce terminam siesta de dimineață și mă îmbrăcam, îmi luam apa și telefonul, pentru că aveam nevoie de cronometru, porneam către sala unde ne întâlneam cu învățătorul. La 5:30, când ajungea călugărul, începea Dhamma Talk-ul, adică un discurs spiritual despre învățăturile lui Buddha și concepte din budism. Oh, you today, I'm so happy today, no? Today you're smiling for me. For every day you're smiling for me, but I know a lot of the day you don't smile for me, but I do something today. She still doesn't know, she opened her laundry, it's a lot. Cam ce ați înțeles voi din engleza asta am înțeles și eu în primele 2-3 zile. Trebuia să fii foarte atent și foarte prezent pe discursul lui ca să poți să înțelegi engleza. Apoi urcam un etaj mai sus în sala de meditație, unde în fiecare dimineață
aveam un răsărit și niște culori superbe. Iar apoi meditam puțin până la micul dejun pe aceste sunete. Care erau la un moment dat întrerupte de chemarea la masă. Ora 7 dimineața, toată lumea era la cantină, serveam micul dejun, începeam în fiecare zi cu un ceai, iar micul dejun era ori o supă, ori o porție de orez sau noodles sau ceva cu legume, soia și așa mai departe. În timpul în care mâncai trebuia să faci o reflexie asupra mâncării, adică o contemplare asupra motivului pentru care tu mănânci. După fiecare spăla vasele, bineînțeles. După micul dejun aveai meditație până la ora 11, când se făcea ora pentru prânz. Ajungeam de obicei cu câteva minute mai devreme, așa că îmi făceam un ceai și admiram puțin împrejurimile până bătea clopotul. Și bineînțeles nelipsitul clopot. Prânzul era diferit. Aveam farfuriile astea de tablă compartimentate ca la carceră și aveam dita mai oala cu orez din care spuneai cât voiai și de câte ori voiai și 2-3 feluri de legume gătite cu soia sau noodles sau tofu sau diverse chestii. Apoi după 11:30 fiecare avea întâlnire de câteva minute cu teacherul. Aici el întreba diferite chestii despre tine, tu îi spuneai cum ești, cum merge meditația și el îți dădea în funcție de asta următorul nivel la meditație. După această întâlnire aveai puțin timp liber până la ora 1, adică o oră și puțin, timp în care eu, dacă trebuia să mă spăl pe cap, făceam duș sau îmi spălam haine sau chestii de genul. Dacă nu, meditație, făceam doar ce aveam nevoie și după meditam, adică nu așteptam până la ora 1 neapărat. Aici v-am arătat și în ce constau cele două meditații. Sunt două meditații. Meditația în mers, în care ești conștient pe fiecare mișcare și tu îți repeți în cap fiecare mișcare pe care o faci, la modul de ridic piciorul, mut piciorul, las piciorul și așa mai departe. Apoi, meditația stând jos, în care erai atent pe respirație, iar apoi mai târziu trebuia să atingi mental anumite puncte de pe corpul tău ca să te aducă înapoi în corp. După pauza asta întorceam în sala de meditație. Ziua asta în care am filmat a fost puțin diferită, pentru că asta a fost ziua în care eu am aflat că trebuia să am și husă la pat și față de perne și pătură să mă învelesc. Abia astăzi, după a treia noapte, în care am dormit așa pe ăsta, pe perna asta de piele, îmbrăcat în tricou, pantaloni și bluze de training. Și trezindu-mă de câte 3-4 ori pe noapte, tremurând de frig, am aflat că nu așa trebuia să fie. Am aflat că a uitat să-mi dea față de pernă 2 pături și o husă de pat. Păi după ce am dormit mai rău ca la pușcărie în 3 nopți, la noapte doarme regește deja 5 stele. Gata. Ora 6 seara urma chantingul. Na vidina chitava muninto tante chasa pavatute jaya mangalani metaparami sampano meta upaparami haya prasamin Abhuta kunan paya prasamin pratam metan.
După chanting mai aveai cam o oră jumate până să te bagi la somn, timp în care meditai și îți mai făceai tu toate cele, spălat, pătins, schimbat, băgat în pat, etc. Așa a arătat cam jumătate din perioada mea petrecută acolo, pentru că la un moment dat am ținut și post negru, deci automat s-au anulat micul dejun și prânzul, timp în care meditam și mai mult și am mai și schimbat locațiile. În loc de sala de meditație mereu, am mai meditat și în cameră, am mai meditat și pe holuri, am mai meditat și afară și cam asta era toată ziua. Seara, când mă băgam în pat, adormeam în maxim 5 minute. Și cam așa arăta o zi. Uităm aici și la final, în cele din urmă, după 14 zile, asta e a 14-a zi în care am terminat retreat-ul de Vipassana. Mam. Și cum să încep? Hai să încep cu ce e Vipassana. În primul rând, Vipassana e o tehnică de meditație foarte, foarte veche, care înseamnă, pe scurt, a vedea lucrurile așa cum sunt. Adică este un retreat, aici unde sunt eu, se poate face și de 3, 4, 7 zile sau 10 sau 14. Eu am mers pe 14 zile și cred că îți trebuie minim 10, după câte am observat eu aici. Ce înseamnă asta mai exact? Înseamnă 14 zile sau cât alegi să stai, fără vorbit, fără telefon, fără muzică, fără niciun fel de distragere, absolut nimic, în care doar stai și îți observi corpul, în care meditezi multe ore pe zi. Dintr-un calcul pe care l-am făcut, eu am meditat undeva la 8-9 ore pe zi media. Au mai fost zile și cu 10 ore, zile și cu 7 ore și ceva, dar undeva la 8-9. În care doar meditezi și ești atent la respirație și ești atent la senzațiile din corp fără să reacționezi la ele. Doar le observi și atât. Care e scopul? Păi, simplu, scopul e să îți observi toate reacțiile, să-ți observi programele, să-ți observi emoțiile, să-ți observi tot ceea ce ai reprimat în tine și pur și simplu să le lași să se dezolve. Primele 4-5 zile au fost extraordinar de grele, foarte, foarte grele. După cum ați văzut mai devreme, primele 3 nopți am dormit și fără nimic pe pat, fără pătură, fără absolut nimic. Am crezut că așa e, ca să-ți dea la confort maxim, dar de fapt uitaseră să-mi pună mie în cameră. În fine. În ziua 6 m-am hotărât să țin și post negru, am ținut și post negru 5 zile, ca și cum n-ar fi fost destul de greu, fără. Nu recomand postul negru, poate maxim 3 zile, pentru că, cel puțin aici, în acest retreat, am făcut cele 2 tehnici de meditație, inclusiv meditația în mers. Și mergând atât, plus tot drumul până la camera de meditație, la cantină, la așa mai departe, e foarte, foarte mult efort. Și nemâncând nimic, nu ai energia necesară de a face tot acest efort și am fost rupt. Da, ziua 8 a fost cea mai grea dintre toate și a fost foarte, foarte greu până în ziua 10 inclusiv. Abia ziua 11, 12 și ieri, ultimele 3 zile întregi, gen cu meditație și cu tot programul, au fost mai, nu pot să zic ușoare, că nu au fost ușoare, dar mai ușor de trecut în ele, să zic așa. Da, ies foarte, foarte multe la suprafață, foarte multe chestii reprimate,
foarte multe emoții din interior, foarte multe chestii pe care le-ai ținut în tine de-a lungul timpului și tu ai zis că e ok, ești ok cu asta, nu știu ce. Dar în momentul în care vine, observi schimbarea în respirație. Dacă tu stai pe respirație și respirația ta este așa, am respirat mai tare ca să se audă, iar în momentul în care ție îți vine o emoție despre care tu ai crezut că ești ok cu ea și respirația ta din aia se schimbă în... E clar că tu nu ești ok cu ea. Tu doar ai crezut că ești ok cu ea și ai știut cum să o ascunzi tot timpul ăsta. N-ai ce să faci decât să stai cu ea. Respiri, stai cu ea, o simți și o lași să fie. Cum ne-a zis și profesorul, nu poți să zici let it go, adică lasă-o să se ducă, pentru că nu se duce, e acolo. Let it be, lasă-o să fie acolo, pur și simplu, și tu vezi, stai concentrat pe ale tale pe lângă ea. Ea este acolo, dar nu te mai afectează. La fel și cu gândurile, un lucru foarte, foarte important care mi-a făcut mie un click în cap și mi-a schimbat total meditațiile. A fost în ziua 10 seara, când a zis profesorul: a nu gândi nu înseamnă a nu avea gânduri. M-a lovit enorm chestia asta când am înțeles, pentru că în timpul meditației, în timp ce meditezi, dacă începi să gândești, te oprești și iei acel sentiment, acea emoție, sau pur și simplu gânditul în sine ca și acțiune, gândit. Îl iei, îl vezi ca pe un foc și ca și cum îl ții în palmă și îl mângâi de 3 ori. Gândit, gândit, gândit. În acel moment tu iei programul ăla de gândit sau furie. Tu iei acel program și îl observi. În momentul în care îl ții în palmă, tu îl observi, tu vezi programul ăla și tu nu mai ești actor în acel program, în acea piesă de teatru. Tu nu mai ești actorul acelei emoții, tu ești observatorul, tu doar vezi emoția și te detașezi de acea emoție. Și faci asta de fiecare dată când vine ceva. Și de fiecare dată când meditam, asta a fost o paranteză, la fiecare gând care îmi trecea prin minte, eu mă opream și luam gânditul, gândit de 3 ori. Faza e că la fiecare câteva secunde eu făceam chestia asta. Și în momentul în care profesorul a spus chestia asta cu a nu gândi nu înseamnă a nu avea gânduri, pe mine m-a lovit enorm, pentru că ceea ce făceam eu era să mă opresc din meditație pentru orice gând pe care nu-l gândeam. El era. Let it be. Lasă-l să fie. Și în momentul ăla mi-am dat seama că eu gândurile pot să le las să fie. Pot să le las acolo, ele sunt, dar eu nu le mai gândesc. Nu știu dacă face sens. De exemplu, în 10 secunde îți trec 5 gânduri prin cap, da? Ce o să mănânc azi, unde mă duc după aia, cu ce mă îmbrac. Astea sunt 3-4 gânduri, 5 gânduri, câte sunt diferite. Dacă ele doar sunt acolo, dar tu în continuare ești concentrat sunt pe respirație în continuare. Oare ce mănânc azi? Și așa mai departe, și ele pur și simplu circulă pe acolo, tu stai concentrat pe ceea ce ai de făcut, e ok. Dar dacă din alea 5 gânduri tu te agăzi de unul și în momentul în care ele vin și ești oare ce mănânc azi, oare cu ce mă îmbrac azi, oare ce fac azi, și la oare ce fac azi tu începi, dar cred că aș putea să mă duc să fac aia, dar după aia cred că tu deja începi să-l gândești. Deja ăsta este gânditul, ăsta este thinking-ul, ăsta este efectiv procesul de a gândi. Gândul în sine este o fracțiune de secundă care vine și trece, ele sunt acolo mereu. Și da, în momentul în care ne-a spus chestia asta, mi-a schimbat enorm. Asta a fost
în ziua 10 și de-aia am zis că ziua 11, 12, 13 zilele 11, 12, 13 au fost mult mai ușoare, mai ușor de trecut prin ele, pentru că, da, după ce am înțeles chestia asta. Per total, o experiență extraordinar de grea. Am vrut să renunț în fiecare zi, până în ziua 10, inclusiv. Am zis că renunț în fiecare zi, am zis că mă duc acasă, nu mai pot, nu trebuie să rezist atâta, de ce sunt, cine mă pune, ce la. Am în continuare din ziua 2, cred, poftă de fructe, abia aștept în momentul în care plec de aici. Primul lucru pe care îl fac, mă opresc să-mi iau pepene și ce alte fructe mai găsesc, dar neapărat pepene. Pozițiile de meditație foarte dificile până te înveți cu ele, adică ați văzut poziția, ea nu arată foarte dificil, adică ea e ok, eu pot să stau așa, n-am nicio problemă. Dar în momentul în care stai 45 de minute așa și după aia te ridici, mergi 45 și stai 45 iar așa și tot așa, pe lângă picioare, că mi-amorțeau picioarele și nu mai simțeam și trecem peste asta, era ok. Dar spatele, stând în poziția asta, după 10-15 minute, începeam să mă cocoșez, ba încădea capul într-o parte, ba jos, ba... Mă îndreptam eu, dar neputând să stau rezemat de ceva, doare foarte tare. Și am avut zilele astea durere constantă de spate și de gât, de ceafă. De-aia zic, imediat cum mă întorc în cel mai primul lucru, masaj. Cam atât. Ce să? Experiență foarte grea, dar s-a meritat 100% și pe cât de grea a fost, a și dat pe măsură. Pe lângă tot ce am scos, tot ce am eliminat, tot ce am văzut, tot ce am observat, tot ce... și mai departe, toată curățarea fizică, foarte benefică, foarte bună. Mâncând ultima masă la ora 11-11:30, adică prânzul, și ne luând cina, corpul s-a curățat foarte bine, postul negru a ajutat la fel foarte mult. Ne stând pe telefon atâtea zile, din nou a ajutat foarte tare la limpezirea minții. Și o altă chestie, zgomotele din exterior, oamenii din exterior, Doamne, îmi venea să-i arunc toți în pădure, nu mai puteam. Când trânteau ușile, alții care respirau mai greu, alții care într-una numai așa, ba să foiau, ba Doamne. Deci în primele zile ceva rău de tot. Până când am observat că haosul din interior era mult mai mare decât ce auzeam în exterior și în exterior n-am mai contat. Mergeau pe lângă mine, tușeau, bușeau ușile, nici nu mai băgam în seamă când am văzut ce e în interior. Bun, ajunge, fac și eu bagajul. Ăsta a fost un episod special, pot să zic. Termin și eu bagajul de făcut, o să mai trag câteva cadre cu centru acum la plecare și ne vedem data viitoare. V-am pupat! Ultima urcare pe drumurile astea.